Petrecerea a început dis de dimineață în pădurea Saru. Grătarele au sfârâit necontenit, berea a curs din belșug, iar muzica a răsunat în toată pădurea. Micii au fost pregătiți după rețete speciale de bucătarii locali. Michitei de la pădurea Sarului, care sunt cunoscuți și recunoscuți în toată lumea. Sunt cei mai buni? Da, sigur da, sigur da, sigur. Tradiție veche. Atmosfera a fost întreținută de artiști de toate vârstele, dar cele mai multe aplauze le-au primit copiii. Echipa Olt TV a primit și o dedicație specială din partea unei fetițe. Pe sub deal, pe sub pădure, trec fetițele la mure. Acțiunea organizată de autoritățile locale a devenit deja o tradiție, localnicii fiind obișnuiți cu astfel de manifestări. Tradiția este foarte veche, în timpul comuniștilor aici se serba ziua muncii și acum servăm la fel ziua muncii. A fost o pauză mică în primii ani de după Revoluție când nu s-a sărbătorit, dar de 9-10 ani reluăm tradiția și sărbătorim. La Festivalul Mărgăritarului au evoluat anul acesta ansambluri de dansuri și lăutari din Giuvărăști, Brâncoveni, Iancujianu, Pârșcoveni și, bineînțeles, artiștii din Bobicești.